dați pe ele, mă joc Stella Băinot și este acest update. S-a făcut update. Și ok, am luat-o pe tulicina, că am nevoie de ea. Uitați-vă la ce. Trebuie să o dau la această vrăjitoare. Și mai am nevoie de cimpanzini bananini. Unde pot și o să-l găsesc? Bă, de tine n-am nevoie, ce puțin faci. Doar pe secundă, nu. Tu n-am nevoie de tine. Bun. Cimpanzini bananini. Bă, frate, bă. Momo. Sigur cine se uite este Sami. Mulțumesc pentru cimpanzini. Uitați-vă absolut să vedeți ce am găsit. Stai, cred că nu este aici, sigur. Aici, bă, da, bă, da. Nu. Bă, dar mi-amintesc că la 1 era... Știți ce era la 1? Am văzut că era un, cum se cheamă, bă. Am uitat cum se cheamă, vă zic după ce mi-amintesc. De la cutie secretă aceea, cum se cheamă, bă. Hei, bă, te bat. Bă. Trebuie să-mi închid baza și să-l iau. Bă, dar de ce dai, bă, dacă nu i-a tău, bă? Bă, frate, bă. Sper că te va pe cimpanzini bananini, nu pe delfinul ăla. Sper, bă. Bun. Ia. Ok. Știm ce s-a întâmplat. Bun, mai am unul. Acum ce trebuie să spun? Crabul și fructodrilul. Ajută-o, bă. L-a furat pe ăla. Bă, dar de ce nu vă căutat? Da, de crabul ăla. Cum l-a chemat? Oare l-ai tu, bă? Nu, tu mi l-ai furat pe focacinii. Tu cel rău. Bă, da, avea unul crabul, bă.